Salut, sunt Andrei de la Playbike. Sunt ambasador Cinelli de ceva timp, recunoscut de ei oficial. Și astăzi vă voi prezenta bicicleta mea Cinelli Nemo TIG Gravel, care este o bicicletă de oțel. Cinelli este foarte recunoscut pe plan mondial pentru tubulatura rol specială de oțel, Columbus. Cei care știu și vor să achiziționați ceva, știu foarte bine despre ce vorbim, despre Columbus. Ei folosesc în special acest model de bicicletă, folosește o sudură specială care se numește TIG, unde tot ce vedeți aici în zonele de îmbinare ale țevilor, practic nu se văd. La prima vedere ai spune că e de carbon bicicleta, însă totul e atât de bine, perfect sudat. Wow! Chiar la acest model specific este doar un singur om în fabrica Cinelli care le trage țevile, le sudează și le face el manual cu mâinile lui. De asta este și foarte greu să faci un număr foarte mare de biciclete de genul. Columbus are peste 100 de ani de istoric în livrarea celor mai bune țevi de oțel și tubulaturi și este principalul furnizor al celor mai mari branduri italiene de biciclete. Deci asta poate să spună foarte multe despre ce avem în față și în general despre Columbus. Este un partener de încredere, fiindcă ai nevoie de așa ceva când ești plecat sute de kilometri depărtare de casă și nu știi mai exact când te întorci. Poate mai faci un ocol, un detur, un ceva. Este o bicicletă foarte eficientă, bine pusă la punct și în experiența mea de un an de mers mii de kilometri cu ea prin afara țării și în principal unde am vrut eu să punctez, să explorez România. Am plecat din Brașov, am ajuns de 2-3 ori până la mare cu ea. Am făcut mulți munți, am făcut cam toți apusenii. Am dus-o prin niște zone foarte brutale. Acum o lună și ceva am fost și în Măcini, unde am dus-o într-un punct la extrem. Clar, acolo era o zonă de bicicletă de MTB, dar această bicicletă s-a descurcat de minune. Este un gen de bicicletă care este recomandată oricărui om și vă invit să o încercați. Puteți veni la magazin, puteți să înscrieți personal pe conturile sociale, vă dau să o probați, fără nicio grijă, vă pot da sfaturi despre anii mei de bikepacking și vă pot vorbi foarte multe despre experiențe, despre probleme, chestii tehnice ce pot apărea, chestii medicale, chestii mentale. Vă pot arăta și vorbi despre partea asta. Ceea ce vedeți în imagine, modelul Nemo TIG Gravel, variantă de gravel, are o geometrie clasică de oțel de șosea, inspirat în anii 80-90, a cadrelor celebre Cinelli, dar ce e modificat și actualizat modern, dacă poți să vii un pic să faci niște cadre aici, este în mare parte luat din tehnologia de mountain biking, la true axle, la clearance mai mare, la anvelope, furcă de carbon, în primul rând, și nu doar datorită ca să economisim un pic de greutate, ci ca să și flexeze pe terenul accidentat pe care vom merge. De ce am preferat această geometrie și nu un cadru de carbon care seamănă foarte mult cu un mountain bike, un hardtail, este fiindcă eu mă și dau foarte mult pe șosea. Merg distanțe foarte mari, foarte lungi, nopți în pădure, pe munte, dorm la cort, la hamac. Să-mi permite să și merg pe șosea mult, dar să și ies în procentaj de 30-40% și pe off-road. Este tubeless cu inserții Cashcore, fiindcă în ultima perioadă am tot făcut pene pe niște zone unde nu mă așteptam deloc. În munte nu făceam, dar
mai luam un ciob, o sticlă, o chestie și automat, dacă am într-o tură de grup, e o dezamăgire. Mai pierzi timp pe drum, și mai departe. Dar cu inserțiile tubeless, cașcor și lichid, nu mai ai problema asta. Mergi la presiune mai mică, poți să ataci cam orice teren și să n-ai o problemă anume. Anvelopele Pirelli Cinturato de 40 de mm, care au devenit preferatele mele în ultimul an. Deja sunt la al 3-lea set de anvelope. În jur de 4.000-5.000 de kilometri, cam așa, la uzură maximă, folosință maximă. Au aderență, au tot ce trebuie, dar și rulaj pentru a merge la viteze cu medie 25-30 de km pe oră, la distanțe de peste 200 km pe zi. Deci nu este o problemă la rezistența de rulaj. Ieri am făcut o tură de 120 de km cu peste 2000 de metri elevație, unde am făcut tot în conjurul peninsulei Sitonia. Deși suntem la 0 metri, la nivelul mării, am reușit să strângem peste 2000 de metri elevație datorită reliefului foarte variat și plin de rollere, urcări în coastă, după cum o să vedeți și în următoarele cadre. Este mai atipic să vezi un cadru de oțel în 2025, fiindcă multă lume se încumetă și se interesează de cadre de carbon, fiindcă pentru performanță sunt cele mai bune. Dar la ture lungi, la ce fac eu, la statura mea, sunt mai greu, peste 90 de kg, pun bagaje pe ea, față-spate, la ghidon, merg 5 zile, 6 zile, să pleca de acasă. Oțelul este mult mai rezistent, este mai moale și absorbe foarte mult din tot. Practic devine mult mai confortabil decât un cadru de carbon rigid. Și când te gândești la o tură locală scurtă, 100 km, da, carbonul clar e mult mai ok, e mai performant, dar pe o medie 5 zile unde ai o viteză 20-25 media, oțelul este răspunsul cel mai corect și mai eficient. Ca și upgrade-uri, ce am adus-o în ultimul an la bicicleta mea și am simțit nevoia, au fost frânele în primul rând, componentele de carbon, de la ghidon, pipă, tijă, pentru a absorbe și mai mult din terenul accidentat și a face mult mai confortabilă. Frânele față-spate, Hope RX4, modelul special dedicat pentru șosea și ciclocross, gravel, al celor de la Hope, dar și o schimbare mică la schimbătorul de spate. Setup-ul inițial venise cu full line-up-ul Tegra. Am preferat să schimb cu schimbătorul GRX, deoarece are sistemul de clutch, unde eu pe terenul accidentat pot să blochez și să nu mai sare lanțul, dar în același timp prefer ergopower-le și angrenajul Tegra, fiindcă este mult mai potrivit pentru mine. La fel, la schimbătorul GRX am adăugat o patină de la Novaride, pe care avem și în magazinul Playbike. Inițial, credeam că o să fac un pic de zgomot, așa cum crede multă lume datorită roților mai mari. Este mult mai silențioasă, de fapt. Este total mult mai silențioasă, simte mult mai bine la rulaj și este mult mai ok și pentru uzura lanțului în timp, deoarece roțile fiind mai mari, e fizică. Diametru mai mare, nu mai se strânge foarte tare lanțul. Da, ei spun că salvează 3-4 W, 5 W, 8 W. Asta la ture pentru cei care fac mega performanță, unde se spăză cu 30-50 de km la oră. Dar ce fac eu? În 5 zile se simte, fiindcă totul se acumulează. E vorba de constanță și mental și toată chestia asta.
Încă un motiv pentru care am ales acest upgrade la patina Nova Ride este că uneori, mai ales când ești singur, mai faci urcări, chiar faci și coborâri, cum e în cazul meu, de-am și ales un angrenaj 53-39, să pedalez foarte tare la vale, îmi place adrenalina. Mai ai nevoie de niște scăpări mentale, poate să mai descarci, unde această patină, acest upgrade, îți permite să împingi mai mulți vați decât ar suporta o patină normală și evident că poți să te extinzi într-o zonă un pic mai extremă, să spun așa. Încă un motiv pentru alegerea acestui tip de biciclete este clearance-ul mai mare decât la o cursieră normală. Și da, noi visăm ca la ciclism să mergem în Spania, în Franța, pe acele șosele superb asfaltate și fine și nu simți niciun strat, un pediment. Dar aici în Balcani, în România, Bulgaria, Grecia, Turcia, unde ai un asfalt foarte mixt, acest tip de bicicletă cu roțile acestea sunt alegerea perfectă pentru a avea cea mai confortabilă tură și poate putea să te bucuri de acest peisaj și relief. Este foarte important pentru turile lungi să ai un partener de încredere în tot ce ține. Trebuie să fie o unitate întreagă, unde fiecare component lucrează cu celălalt împreună. Pe lângă toată experiența celor 4-5 ani de ture de ultradistanță, este bine să-ți cunoști bicicleta, dar în același timp să-ți cunoști foarte bine, extrem de bine și punctezi pe acest lucru corpul tău și mentalul, care este într-o continuă explorare și învățare, care este foarte greu e foarte greu să începi cu chestiile astea, fiindcă știu cum am fost eu la început, dar am fost inspirat de mulți alți oameni care au făcut și asta. Și vă invit să faceți și voi asta sau să încercați, cel puțin local, să explorați zona voastră, să ieșiți un pic din zona de confort. În loc să mergeți pe aceeași rută din A în B, încercați să luați altă rută, să vă ieșiți un pic din rutina zilnică, în weekenduri să ieșiți, să explorați zona din spatele dealului și așa mai departe. Ca bază, eu sunt fotograf și ca și camera, fiind o unealtă, și pentru mine această bicicletă este o unealtă de a explora, de a vedea lumea, de a cunoaște oameni noi, de a mă cunoaște pe mine personal pe plan fizic, pe plan mental și cumva, îmbinând aceste unelte, pot să-mi fac exact ceea ce îmi place și îmi dă satisfacție. Ajung să inspir oameni, ajung să împing, să invit oamenii către această zonă de explorare, de a ieși din zona de confort. Prin toate poveștile mele pe Instagram, Facebook, ajung să inspir lumea. Ei știu asta fiindcă îmi scriu, îi împing, îi motivez să-și cumpere, să-și achizeze și o bicicletă de genul, mă întreabă, le dau sfaturi și asta e o satisfacție foarte mare să ajungi natural, nu forțat, să ajungi să inspiri lumea, să le arăți această lume unde majoritatea trăiește într-o zonă de confort, de rutină și habar n-au că au în spatele dealului sau curții, cum se spune, ceva minunat și frumos, unde nu trebuie să faci nimic, doar să privești și să simți, să-ți folosești simțurile, să lași un pic stresul și rutina în urmă. Am ajuns atât de confortabil cu mine, mental și împăcat, încât aș putea pleca și mâine și poimâine pe alt continent. Mongolia este una din țintele mele. Aș putea face cu această bicicletă liniștit, fără și poate cu un echipament decent și potrivit. Nu trebuie să ai topul topului la componente, după cum vedeți și aici, că nu e top nimic. Trebuie să ai motivație și o plăcere de a explora.
Imediat ce se mai încălzește în România, în următoarele luni, o să vă iau cu mine pe niște videouri mai explicative, mai formale, despre știința plecării de acasă, autonom, cu băgăjele, ce să iei cu tine, ce să nu iei cu tine, ce poți să lași acasă, despre avantaje, dezavantaje, cum să fii pregătit și practic o să vă arăt ce experiență poți să ai. O să încerc pe cât posibil prin fotografie și videografie să vă transmit ce am simțit eu și să vă arăt peisajele ce le avem noi în România, care nu sunt trecute cu vederea, fiindcă multă lume merge cu mașina, iar mașina e o viteză pe care n-ai cum efectiv să procesezi toate peisajele și locurile încărcate cu o frumusețe anume. Ca să urmăriți și să fiți la știință cu toate videourile respective, vă invit să dați un like, un subscribe pe canal și să mă urmăriți și pe conturile mele sociale, unde vă răspund cu mare plăcere și vă invit chiar și la ture locale sau o tură de o zi, două cu mine, să vă arăt și să vă explic cum se mănâncă această treabă. Am ajuns în Brașov acasă și după cum vedeți, vremea este excelentă aici. E un contrast de 1000%. Minus 2-3 grade față de plus 22 de grade în Sitonia. Deci este incredibil. Într-un timp de mai puțin de 10 ore. 20 de ore, 25 de grade diferență. 20 de ore, 25 de grade diferență. Da. Ieri aveam în dreapta Marea Egee, astăzi avem în dreapta Tihamul Militar. Și Marea Albă, după cum vedeți.